conflict între dumneavoastră și Augustin Lazăr, pentru că există un conflict între dumneavoastră și Augustin Lazăr în aceste momente, pentru că domnul procuror general, după ce ați declanșat procedura, a tot lansat diferite atacuri la adresa dumneavoastră. Da, eu cred că trebuie să-l întrebați pe dânsul. Din punctul meu de vedere, nu există niciun conflict. Din punctul meu de vedere, repet și repet, intră în logica evaluării continui. Cum pregătirea e continuă și evaluarea este sau poate să fie continuă. Prin urmare, eu vă spuneam la zilele diplomației că nu mă antepronunț și nu pot spune dacă respectivele concluzii vor fi pozitive sau negative. Personal, repet, nu văd un conflict. Dacă dânsul vede sau a pus alte accente, lăsați-l pe dumnealui să le dezvolte, să le explice. De ce vă feriți să răspundeți cu da sau nu, dacă ați văzut sau nu protocolul din 2016?